Nu să vină mai larg aici. Acolo aici n-are cum să fie larg. Mai dreapta un pic. Mai dreapta un pic. Hai, creierele! Atât. Creierele! Creierele! Dai așa, drept. Dai. Ia cu stânga deja. Hai! Bravo, băieți! Aru banda! Bravo! Vedeți, asta vă spuneam. Bravo! Se vede foarte bine. George, departamentul și dincolo de bandă. Dincolo de bandă. Nu mai stați, de la o parte. Dai, că mai merge, mai dai. Bravo, băieți! Dai, Sunteți tari! înapoi, hai. Mai dai. Hop! Maxim și merge din Bravo! dar încet. Nu-ți muci, dai încet, hai. Bravo, copii! Mai dai. Gata. E o rădăcină, de-aia nu vă ne faci. Sunteți super!